Mie mi-era rușine de scârba cu care am fost privit. Oh my God, și am simțit că locul respectiv pe care el l-a ales chiar a fost destul de potrivit pentru experiment, în special pentru că pe șoseaua Nordului toată lumea are impresia că haina te face. Astăzi este Joia Mare și suntem într-una dintre cele mai luxoase zone ale Bucureștiului și vrem să testăm cum ne vor primi pe noi, oamenii care nu avem haine de lux, în restaurantele de top ale capitalei. Este Joia Mare, haina nu îl face pe om, avem toate motivele să mergem mai departe. Scenariul este destul de simplu. Eu încerc să intru, înaintea mea vom avea complici în restaurant. Ioana, Bianca și Mimi. În caz că nu voi fi primit, Mimi se va ridica și va spune că sunt cu ea. Îmi plac foarte mult experimentele pe care prietenul meu Gabriel Fereșanu pe românește le face. De foarte mult timp am vrut să iau parte la unul dintre proiectele sociale pe care el le face afară, pentru că în trecut am mai participat la unul dintre proiectele lui și mi s-a părut super profi și super tare ideea. Am fost în cel mai luxos restaurant din București, am întrebat de meniul zilei și ce credeți? Am fost primit. Am fost implicat în acest proiect pentru că trebuie să recunosc că înainte să mă mut din București în Londra, credeam că haina îl face pe om. În schimb, după ce m-am mutat și am văzut cum e lumea și acolo și am crescut și m-am maturizat, mi-am dat seama că hainele sunt simple lucruri materiale care chiar nu contează și că nu contează dacă ești bogat sau sărac, tot om ești. Și îmi doresc din tot sufletul ca toți oamenii să înțeleagă chestia asta. Și am simțit că locul respectiv pe care el l-a ales chiar a fost destul de potrivit pentru experiment, în special pentru că pe șoseaua Nordului toată lumea are impresia că haina te face. Eu cred că în momentul în care respecti pe cineva, te respecti în primul rând pe tine. Eu așa am fost învățat, poate că e greșit. E și asta adevărat, poate nu sunt un adaptat al vremurilor. Dar îmi asum și treaba asta. Am făcut o mică greșeală în momentul ăsta, toate telefoanele sunt înăuntru, la Mimi, la Ioana și la Bianca. Eu nu am legătură cu ele acum, o să intru așa în drept cu telefonul lui Alex Iulian pe care voi înregistra. Doar la interior mai avem. Ok, și aveți meniu al zilei sau ceva? Bun. E ok. Da, puteam să intru. Vreau doar să vă prețurile. Deci nu o să vă vină să credeți ce s-a întâmplat. Am fost înăuntru, ne-au primit, când le-am spus că este experiment social, ne-au dat și... De mâncare. nu ne-au lăsat să plătim nota și... Tocmai a trecut el asta să și avem emoții, dacă nu v-ați dat seama de ce. Și... suntem, efectiv, eu sunt surprinsă, nu-mi vine să cred. Țin minte că în primele două restaurante în care am intrat am fost foarte bine primit,
însă nu sunt sigur că au fost reacțiile naturale și că nu au fost reacții artificiale. De ce spun asta? Că am un motiv. În al doilea restaurant sunt convins că mulți bucureșteni l-au și recunoscut. Nu doar că am fost întâmpinat bine, că mi s-a spus te rog, ia un loc, mi-au spus că e din partea casei. Ăla a fost momentul în care eu mi-am dat seama că s-au întâmplat lucruri, că probabil i-au aflat, ne-au recunoscut sau ceva mi s-a părut mie putre. Doamne ajută să fie așa, Doamne ajută să fie oamenii atât de buni, Doamne ajută să fie românii în stilul ăsta, dar eu am rezervele mele. În primul local, sincer, mi s-a părut reacția naturală. În al doilea local mi s-a părut cumva că se așteptau să se întâmple chestia asta sau că probabil au mai experimentat ceva similar înainte. Dar nu pot să spun că știau de noi dinainte, pot să spun doar că probabil au fost antrenați în așa fel încât să se aștepte. În momentul în care am intrat în restaurant pentru prima dată, eram puțin confuză și am vrut o masă. Și bine, m-am și panicat puțin din cauza experimentului, că era prima oară când făceam chestia asta. Și atunci n-am știut ce să fac și am zis, vreau și o masă de 2 persoane. Și m-a întrebat, mâncați? Și am zis nu. Și a zis, atunci nu pot să vă dau masă. Și am zis, atunci mă mai gândesc. Și am ieșit afară, am vorbit cu Gabi, după care m-am întors înapoi cu el. Și în momentul în care m-am întors cu el, nu m-am mai întrebat dacă vreau să mănânc. Este ultimul restaurant din Șoseaua Nordului în care voi intra. Sperăm să fie la fel de bine cum a fost până acum. Dacă nu mai mănânc, nu mai pot să... Nu, că pe terasă da, dar înăuntru îmi vine evenimentul privat și nu pot să te primesc dacă... A, eveniment privat. Ok, bine, mulțumesc mult. Cu plăcere. Mie mi-era rușine de scârba cu care am fost privit când am intrat în ultimul restaurant. Exista o scârbă în privirea omului acela față de mine care m-a lăsat mut. Efectiv nu am avut niciun fel de reacție. Chiar nu știam ce să-i spun. I-am spus că mi-aș dori să mănânc. Era posibil să am la mine mai mulți bani, posibil să fie avut pe card chiar, mai mulți bani decât aveau clienții de acolo. Ei bine, nu conta. Aparențele pentru omul ăla erau singurele relevante. Deci mi s-a părut fascinant. La un moment dat, da, am mers prin parc și oamenii efectiv se uitau așa. Și eram gen, bro, în primul rând suntem într-un parc. Adică omul ăla putea să fie îmbrăcat oricum în parc, dar pentru că eram pe nordul lui, trebuia să fie îmbrăcat... Mi se pare incredibil că în anul 2018, în secolul 21, noi încă mai avem problema asta, adică ne uităm la un om pe stradă și dacă e îmbrăcat din IDM, suntem, uite și pe fraierul ăla, nu știu ce, dar în schimb dacă ești îmbrăcat la Armani ca picioare, ți se pune tron. Adică mi se pare super greșită treaba asta. Mimi m-a ajutat foarte mult pentru a crea o antiteză imediată. 1 la mână. 2 la mână, ea putea fi confundată ușor cu un reper social de pe Șoseaua Nordului, însă e o fată mult mai de conținut. Ea este un om care, vă spun sincer cunoscându-o, are valorile bine definite și este fata care poate apărea ca o fată de pe Nordului, dar care a reușit să strângă în jurul ei o comunitate impresionantă pe baza unor idei de entertainment, de divertisment și cred că mulți din oamenii de televiziune care investesc milioane de euro în astfel în producții de divertisment ar fi chiar bucuros să o aibă în echipă, pentru că e o tipă care are foarte multe idei și are niște valori foarte bine definite. Eu aș vrea ca românii, în urma acestui experiment, să învețe că un om nu poate fi și nu trebuie să fie privit cu scârbă niciodată. Dacă simți că îl poți ajuta pe un om, fă-o,
fără niciun fel de alt semn de întrebare. Dacă îl apreciezi pe un om, privește-l într-un mod frumos, dar niciodată niciun om nu poate și nu trebuie și n-ar trebui să fie privit cu scârbă. Și nu doar aici în România, ci oriunde în lumea asta. Și sper că românii care sunt mai judgy uneori să învețe că niciodată nu știi de unde apare o surpriză și că Steve Jobs era omul care se îmbrăca în negru oricând și era unul dintre cei mai bogați oameni din lume.